Dragi și scumpi noștri prieteni, a venit o echipă de băieți foarte buni, cred că de la Chișinău sunteți dumneavoastră, și cu acest utilaj fain, performant, care sapă la 30 de metri adâncime. Aici la biserica Dormirea Maicii Domnului, la mine în sat, Dobrogea Nouă. Eu mă numesc Anatol Matșu, sunt cântăreț, artist al poporului și mă bucur foarte mult că astăzi, datorită primarului și datorită stăruinții acestei echipe care a venit la noi, noi avem să avem apă, să avem la adâncime la 30 de metri. Aici în deal suntem și mă bucur foarte mult de Doamne să iei apa pentru toată lumea, pentru toți înăriașii, pentru biserica noastră a Dormirea Maicii Domnului și pentru toți trecăreții, trecătorii care o streacă aici pe drumul acesta, să bea o cană de apă când e cald și o cană de apă când e rece. Tot timpul, da. Doamne ajută, vă mulțumim frumos! Ia că este apa, se vede, izvorește apa, băi. Țineți bine, tată, țineți bine.